Mergem mai departe la sport, zic eu, nu? Facem un pic de... Da, ne grăbim, imediat, ajungem acolo. Avem aici o saltea, deja am văzut-o, și avem, bineînțeles, și un antrenor de fitness. Este vorba despre Raul Aurelian Toma. Am corect? Foarte corect. Foarte corect. Cum vrei să-ți spun? Raul. Raul, bun. Avem aici un obiect. Simplu, îl găsim peste tot. Nu este zburător și nici neidentificat. Poate fi dacă îl acționăm mecanic. Evident, bun. Și cu o viteză de propulsare foarte mare. Exact. Ai adus acest obiect cu ceva în minte, bănuiesc. Da. Să-l folosim cumva. Îl vom folosi. Îl folosesc doar eu sau îl folosim împreună? Eu nu cred că am cum, având în vedere cum, dar am să te las pe tine. Bănuim că putem face asta și putem să-l întindem cam oriunde, nu? Mă gândesc. Putem întinde acasă. Exact. La mare, la munte. La mare, la munte. La amare. La birou. La mare și ne-am blocat. Bun, la birou. La birou, la școală. La școală. Nu prea se întinde, din păcate, asta e o hibă a sistemului nostru. Nu, la orice școală. La orice școală. Da, la facultate, și în piață, pe stradă, absolut oriunde. În străinătate se întinde și în parcuri, e ceva mult mai echilibrat decât la noi. Să vezi un om făcând exerciții pe saltea în parc, e normal. La noi riști să intri în penibil, nu știu de ce, dar ușor, ușor se modifică situația. Și mentalitatea și comportamentul nostru. Mentalitatea și comportamentul începem să le modificăm noi. Din păcate, suntem prea puțini deocamdată, dar pas cu pas și cu ajutorul dumneavoastră se schimbă. Este nevoie de mișcare, este nevoie de exercițiu. Și ce vrei să ne arăți pe acest obiect? Am să pornesc de la problemele pe care le au în general orice oameni, de la grădiniță, școală, liceu, facultate, servici, la cel mai în vârstă nu mă refer. El reprezintă suma tuturor. Bun. Problemele sunt date de zona lombară. Centrală, lombară, abdominală. Suntem atât de puternici pe cât de slabă este zona aceasta. La noi este foarte slabă pentru că nu facem sport. Și atunci am să lucrez ceva foarte simplu, nu o să mă complic absolut cu nimic. Pot să fac exemple de abdomene, sunt sute de exerciții, dar nu voi face asta. Am să fac un exercițiu, două statice. Statice. Va lucra foarte bine atât abdomenul cât și zona lombară, fesier, coapse. Se poate face oriunde. Vreau să văd. Data viitoare poate facem împreună. O să vin și eu la abdomene, eu mă bag. Puteți face și așa. Nu știu dacă avem timp acum. Avem timp acum? Imediat o să-mi răspundă și Ovidiu, care deocamdată l-am blocat. Am să mă pun într-o poziție foarte simplă. Avem timp pentru mine la abdomene. Pot să citesc o carte, pot să lucrez pe iPad. Da. Cu ziarul e mai greu, dar se poate. Decât dacă este varianta online. Așa. O cafea, o țigară nu recomand, nici o mâncare. Pur și simplu stau, încerc să fac o poziție dreaptă, abdomenul, zona lombară, fesierii, coapsele sunt încordate. Pot să stau, varianta științifică este să stau 10 secunde, 3 secunde mă odihnesc. Iar 10 secunde, 3 secunde mă odihnesc. Dacă vreau să performez și nu mă interesează partea de tratament, pot să stau câteva minute. Am elevi care stau câte o jumătate de oră, au pornit de la câteva secunde. Dacă e grea poziția, o ușurez. E mai ușor așa, da, corect. Mult mai ușor. Dacă vreau să o îngreunez, mă pun pe o parte. Încerc întotdeauna să am o poziție corectă. Evident că toată lumea din regie vrea să mă vadă făcând flotări. Doamnelor și domnilor, stați liniștiți, știu să fac flotări, dar nu se poate cu așa ceva în picioare. Pot să introduc un pic de mișcare în poziție, foarte ușor, pe toate părțile. Ok. Da? Așa, bun. Exact. Bun, deci sunt niște exerciții foarte simple, aparent. Da. Ceva complicat. Vreau ceva complicat pentru cei care deja au ceva condiție fizică. Să fac o jumătate de oră asta. Să stea o jumătate de oră în această poziție. Da. Dacă vreau ceva mai complicat, pornesc din aceeași poziție și pot să întind mâna și piciorul de 20 de ori pe fiecare parte și devine deja complicat. Eu propun să facem asta. Da? Sună, îți dai seama, mai mulți oameni la sală se face exercițiile astea? Da. O să vorbim data viitoare exact despre cursurile pe care le aveți voi și probabil sunt anumite elemente despre care putem discuta. Mulțumim frumos pentru prezența în emisiune. Așadar, am văzut niște exerciții aparent simple. Pe mine nu m-aș văzut încă făcând flotări. La un moment dat mă veți vedea și pe mine făcând flotări. Avem pregătit următorul moment. Este vorba despre rubrica Banii tăi.